Salutare, sunt Costelino, Highway prin România și astăzi am să vă arăt gara din Bistrița. Iar voi nu uitați să dați un like, un subscribe și să vă abonați la canalul meu. Bun, am ajuns în gara din Bistrița. Gara din Bistrița a fost construită în secolul al XIX-lea, la finalul anilor 70. A fost electrificată la capătul trenurilor, apărând în peisaj locomotive electrice. Cât despre renovarea a fost făcută în 2014, unde a fost și domnul Băsescu la vremea aceea. Ia uitați cum e renovat-o, bine pus la punct. Haideți să intrăm în gară, să vedeți ce este în gară. Ia să intrăm și noi aici, să vedeți și voi. Ia uitați, locuri de sală de așteptare, mai bine zis. Bine pus la punct gara. Casă de bilete. Sus la etaj, cred că este un restaurant, ceva, mergem să vedem și acolo. Dar până una alta mergem și afară. Haideți să vedeți și ce e afară. Da, ne mai băgăm un pic pe aici să vedeți și voi ce e prin gară, cum s-a renovat. Încă o casă de bilete. Mergem acum acolo. Vedeți? Achiziții, aici ceva de cumpărat, ceva lucruri vechi. Mergem sus să vedeți și voi ce s-a făcut sus la etaj. Ia uitați aici ceva pentru bilete sau chestiile astea pentru informații. Mergem mai departe să vedeți și voi ce este. O toaletă acolo. Haideți să urcăm sus la etaj, să vedeți și voi ce este acolo. După care vom trece pe partea cealaltă a gării, să vedeți și voi ce e acolo. Ia uitați, și doi porumbei pe aici. Da, nu cred că este nimic pe aici. O sală goală. Pe aici nu cred că s-o făcut un restaurant sau chestii astea. Ia să vedem și noi aici ce este. Un lift care poți să cobori până la parter. Ia să ne băgăm un pic pe aici. Bun, mergem pe partea cealaltă. Mergem pe partea cealaltă a gării, pe partea cealaltă. După care vom intra pe un pasaj. Să vedeți și voi ce e acolo. Ia uitați aici lista trenurilor care vine și pleacă. La poliție. Bun, mergem pe partea cealaltă a gării, trecem printr-un pasaj. Haideți și voi să vedeți cum e pasajul pe aici. Prin pasajul ăsta poți să treci pe partea cealaltă a gării, pe peron. Haideți să vedeți și voi. Haideți să vedeți ce-i aici. Un lift acolo și vreo 4 scări. 2 în partea cealaltă, 2 în spatele meu și 2 aici. Haideți să trecem pe partea asta altă, să vedeți și voi ce e pe aici. Haideți să vedeți. Avem un pic de urcat.
Gara mi se pare curată. Nu e prea multă lume acum la ora asta, dar o să fie. Să vedeți și voi. Apropo, despre linii, liniile au fost puse din nou, alte linii, alte traverse. Pe prima linie o să vină trenul de la Cluj, București, și celelalte trenurile locale. Ia uitați un tren în fața mea. Asta cred că e tren local. Haideți să trecem pe partea cealaltă, înapoi. Trenul Regio, tren privat. Așa cum spuneam, e curat pe aici, prin gara, și cam atât. Mergem înapoi pe partea cealaltă. Și acolo o rezervă de trenuri. Era mai vechi un pic. Uitați și voi. Gara din Bistrița, renovată în 2014, bine pus la punct, din banii fondurilor europene. Nu știu cât bani s-au băgat aici, dar în orice caz au lucrat oamenii ăia și au făcut treaba. Mergem un pic mai în față. Un post de revize vagoane Bistrița. Și aici văd că este peroane, locuri de așteptare a trenurilor. Bun, până aici a fost live-ul meu, până la o nouă reauzire. Vă pup, să aveți grijă de voi și nu uitați să te abonezi la canalul meu.